Iată un tratament de 10 zile pentru a ne scăpa de paraziții din intestine. 10 zile, pauză 10 zile, 10 zile din nou. Total Cleanse este un produs care ajută la eliminarea acestor paraziți. Ce conține? Muguri de nuc, cuișoare, frunze de oregano, părți de pelin, extract din bulbi de usturoi. Toate acestea sunt niște plante care știm că omoară paraziții. Continuăm cu uleiul de dovleac. Există un produs foarte bun care împreună cu acest cleanse în 3 etape o să ne ajute în asociere cu acesta să eliminăm paraziții. Sunt foarte utili în profilaxia și tratamentul afecțiunilor de prostată prin conținutul de seleniu, acizi polinesaturați, scade LDL-ul și este foarte eficient împotriva viermilor intestinali și a giardiozei. Continuăm cu al 3-lea și acesta se numește Gazex. Sunt niște tablete care au un efect favorabil asupra stării de sănătate prin